Eu le înțeleg pe domnul Pop. Trebuie să apere punctul de vedere al PSD-ului și al premierului Ponta, dar argumentația dumneavoastră cu privire la CFR se fracturează în momentul în care vorbim despre companii care urmează să se privatizeze. De ce le privatizăm? Sunt privatizate de ce le privatizăm? Că, din nefericire, unele am ajuns la fund. Bun. Dacă îmi permiteți. Păi da. CFR-ul nu este singura companie care a avut probleme financiare și management discutabil. Da? Am avut și alte companii de stat care au intrat într-un proces de privatizare pentru că există un acord internațional cu Fondul Monetar pentru a eficientiza companiile de stat acolo unde ele pot fi privatizate. Deci, cele care nu țin de monopol natural, cele care nu țin de securitate națională. În 98, de ce s-a spart CFR-ul? Mergeți și discutați cu oamenii din sistem care spun că a fost o greșeală enormă. De la CFR Marfă, domnul ministru, singura componentă de la CFR Marfă care ținea de securitate națională a fost discutată în CSAT. S-au luat măsuri asiguratorii pentru că ține de calamitate naturală, de transport de marfă în situații de urgență și mai era încă ceva acolo, îmi scap acum. Dar în rest, modul în care o companie răspunde din punct de vedere economic unor exigențe de privatizare este responsabilitatea primului ministru. Ce a făcut astăzi a fost un mic circ. E de înțeles că a vrut să scape de privatizarea CFR, e de înțeles că acest domn care a câștigat licitația nu a dovedit nici până în momentul de față că are banii pe care s-a angajat să livreze statului român. Acesta e prietenul dumneavoastră. Și atunci... Al PDL-ului. Bun, cine, domnul Ponta? Stați un pic. Ia sunați-l pe domnul Miron Mitra, vă rog. Deci, ia sunați-l pe domnul Miron Mitra. Putem să fim și amuzanți. Înainte de a suna, verificați contractele pe care GFR-ul le-a avut în 2008-2009. Cine era director? Să le verificați pe cele din 2004. Cine era director economic la GFR și cine a venit în 2010 să facă auditul pe aceste contracte? Asta este o știre. Cum s-au făcut evaziune, s-au faltat 1000 de miliarde? PDL-ul a câștigat licitația la CFR Marfă. Sunt date concrete. Care a pierdut. Sunt date concrete. Lăsați, legătura strânsă este acolo la domnul președinte Băsescu, care în 98 a luat decizia cea greșită, iar acum, după 15 ani, e trist. Deci tot la PDL, după 2 ani de guvernare USR, tot la PDL am ajuns. Așa mult se pare în opoziție. Pe cuvânt, pe Cine a inventat poșta română? în privința de mult s-a inventat. Problema lui Cuza, dacă nu mă înșel. Voi să-l tragem la răspundere pe Cuza că, iată, poșta română e în faliment. După același argument al dumneavoastră, care e ușor în 98, ministrul transportului a fost Traian Băsescu, când a luat decizia istorică să împartă CFR-ul în 3. Cine e ministrul transportului? Și toate s-au dus în cap. Dar astăzi cine e ministrul transportului? Dar mâine cine o să fie? Că mâine se publică monitorul oficial. Contractul, dar nu mai trebuie informați. Până se publică, să vedeți contractul. Astăzi e domnul premier Ponta administrat. Mâine se publică contractul. Și l-a obligat președintele Băsescu să privatizeze cu GFR-ul? Nu l-a obligat președintele Băsescu, l-a obligat pe guvernul Boc, Fondul Monetar, pentru că am avut pierderi majore pe CFR. Deci guvernul Boc a făcut această privatizare.